Furnizorii vor fi obligați să accepte plata în rate a facturilor la gaze și curent. Autoritatea Națională pentru Reglementare în Energie le va impune asta furnizorilor. Zoltan Ogh, vicepreședinte al ANRE, este în legătură directă la Decisiv. Mulțumesc, domnule vicepreședinte, pentru intervenție. Avem în aceste momente în Smart Desk, domnule Ogh, o factură pe 2 luni venită pe următoarea perioadă, 28 octombrie, 27 decembrie, este la gaze de 1581 de lei, însă avea și un sold acest client de 870 de lei, deci va avea de plată 711 lei pentru aceste facturi. Domnule Ogh, știu că în această săptămână veniți cu această obligativitate ca furnizorii să accepte plata în rate. Va putea și acest consumator care a primit factura pe 2 luni la gaze să beneficieze de plata în rate a facturilor? Vă rog să ne explicați. Da, bună ziua și mulțumesc pentru invitație. Teoretic, da. Noi am propus și a fost deja în dezbatere publică, am avut o consultare cu operatorii economici din piață și în acest moment pregătim textul final pentru a fi prezentat în Comitetul de Reglementare al ANRE-ului. Poate reușim chiar săptămâna aceasta. Propunerea este ca în situațiile în care furnizorii de energie electrică, dacă emit facturi care includ o perioadă mai mare decât o lună sau nu respectă termenul de facturare prevăzut în contractul cu clientul sau în legislația privind emiterea facturilor, atunci la cererea clienților, deci de reținut, la cererea clienților, vor fi obligați să acorde plata eșalonată pentru o perioadă cel puțin egală cu perioada facturată. Deci dacă emite o factură cu consumul a 2 luni, atunci, practic, la cererea clientului va fi obligat să acorde o plată în 2 rate. Știm, domnule vicepreședinte, de exemplu, furnizorul de stat, Hidroelectrica, nu a mai trimis facturi din aprilie, adică din ultimele 10 luni. Dacă primește un consumator 10 facturi restante, da, din urmă, va putea să le plătească în 10 rate? Asta va spune noul regulament? Exact. Imediat după ce acest regulament va fi aprobat și intră în vigoare, acest drept va exista pentru clienții oricărui furnizor. Acum, știm situații în care în anul 2022 au fost întârzieri la emiterea facturilor. Sunt mai mulți furnizori, nu doar furnizori despre care ați amintit. Sunt mai mulți furnizori care au întârziat emiterea facturilor, dar spre nu știu, o situație fericită este că toți acești furnizori au anunțat, chiar și fără această obligație care va fi aprobată de către ANRE și impusă de către ANRE, chiar și fără această obligație, ei deja au anunțat că la cerere vor fi de acord cu plata eșalonată. Depinde și de client. Acest nou regulament va fi foarte clar și vor fi clare și condițiile. În cazul unui, nu știu, consumator care primește factură pe, nu știu, o perioadă de 6 luni, minimul de rate va fi de 6. La cerere poate să fie mai mare cu acordul furnizorului, bineînțeles. Un răspuns scurt, domnule Ogh, dacă va fi și un formular pe site-ul fiecărui furnizor, dacă veți impune asta prin noul regulament? Nu se impune prin nou regulament, dar eu sunt convins că furnizorii, în primul rând, pentru a simplifica și ce au de făcut clienții, dar și pentru ei, pentru prelucrarea mai ușoară a datelor, vor pune la dispoziția clienților o platformă pentru a face aceste solicitări.